16 noiembrie 1949. În celula 4 a penitenciarului Pitești sunt aduși 15 tineri. Aici îi așteaptă alți 15 deținuți, grupul Țurcanu, condamnați pentru aceleași fapte. Cei noi sunt primiți cu căldură. Naiv se deschid în fața grupului. Le comunică informații pe care, în timpul anchetei, au reușit să le ascundă. Țurcanu se apropie prietenește de Sandu Angelescu, un tânăr egalist din Timișoara, cunoscut ca o persoană corectă și morală. Acesta este ales șef de cameră și îi se dă singurul pat din celulă. Ceea ce nu știau ei era că noilor colegi în curând le vor deveni torționari. Gardianul intră în celulă și lasă mâncarea. Privirea îi se oprește pe puloverul verde al lui Sandu Angelescu. Fără să stea pe gânduri, îi ordonă să-l dea jos. Angelescu se conformează, deși era singurul lucru care îi ținea de cald în celula rece. După ce gardianul pleacă, Angelescu îl înjură. În acel moment, Țurcanu, cel mai bun prieten al său din celulă, îi trage o palmă. "Cum îndrăznești, banditule, să înjuri un gardian?" Atunci, toți din grupul lui Țurcanu se aruncă asupra lui Angelescu și a celorlalți care nu făceau parte din organizație. S-a iscat o bătaie violentă, întreruptă de directorul Dumitrescu și de gardieni. "Ce se întâmplă aici, mă? Unde vă treziți? Cine e șeful camerei?" Sandu Angelescu înaintează. "Domnule comandant, am fost atacați fără motiv de un grup de deținuți, conduși de Țurcanu." "Așa? Care ești tu ăla de te cheamă Țurcanu?" "Domnule comandant, noi suntem un grup de tineri educați care vrem să-i ajutăm pe acești bandiți să renunțe la activitățile lor criminale, dar au sărit la bătaie." Capitanul Dumitrescu dă ordin ca cei din grupul lui Angelescu să fie dezbrăcați, întinși pe cimentul rece și bătuți brutal cu rănci de fier și bâte de către gardieni. Trupurile lor însângerate au fost puse apoi la discreția grupului lui Țurcanu. Evident, totul a fost o regie. Țurcanu nu era doar un deținut, era omul securității. Fusese ales de generalul Nikolski să conducă torturile și să înceapă reeducarea. La începutul anului 1949, regimul comunist avea nevoie de un plan pentru reeducarea tinerilor deținuți politici. Conducerea partidului îl deleagă pe Alexandru Nikolski, șeful securității, să găsească o soluție și să o pună în aplicare. Nikolski este inspirat de pedagogul sovietic Makarenko, care considera că torturarea deținuților de către alți deținuți este cheia unei reeducări corecte. Astfel, în scenă intră Eugen Țurcanu, un tânăr legionar care schimbă taberele. În 1944, intră în Partidul Comunist, unde începe să își clădească o carieră. După 4 ani, acesta este denunțat de un fost legionar aflat sub tortură. Este condamnat la 7 ani de închisoare la Suceava. Ca să intre înapoi în grațiile partidului, el înființează ODCC, Organizația Deținuților cu Convingeri Comuniste. O organizație a tinerilor deja reeducați, care și-au schimbat convingerile. Comuniștii pun ochii pe penitenciarul Pitești, o închisoare modernă, izolată și aflată la 100 de kilometri de București. În acest loc, Țurcanu și câțiva deținuți sunt transferați de la Suceava. După ce generalul Nikolski primește aprobarea din partea conducerii partidului, Țurcanu are mână liberă ca în numele reeducării să dezlănțuie în interiorul închisorii o teroare absolută. Termenul de reeducare se referă evident la o spălare pe creier prin tortură permanentă, atât fizică cât și psihică. În alte închisori, după ce erai torturat, te întorceai în celulă, unde erai îngrijit sau consolat de colegi.
Aici, cei torturați stăteau și dormeau în același loc cu torționarii. Erau bătuți sistematic, cu bâte și saciuzi. Mâncarea o consumau în genunchi, cu mâinile legate la spate. Uneori, torționarii le îndesau fața în bolul cu mâncare fierbinte pentru a le provoca arsuri. Un gardian aduce un tânăr într-o cameră întunecată. Este legat de mâini și de picioare și așezat pe un scaun de tortură. Pentru el, începe prima fază a reeducării. Aici, deținutul trebuia să-și dovedească loialitatea față de partid și de organizația deținuților, relatând tot ce a ascuns în timpul anchetei. Tortura era atât de intensă, încât mulți dintre ei își denunțau rudele, prietenii sau inventau fapte doar pentru a trece de prima etapă. În timpul acestor demascări s-au aflat mai multe decât în toate anchetele securității de până atunci. Deținutul este legat de mâini și ridicat cu lanțuri. Este torturat până când acesta îi demască pe toți care îl ajutaseră să reziste în interiorul închisorii. Fie un deținut care îl ajuta după ce era torturat, fie un anchetator sau un gardian care îi făcuse vreo favoare în timpul executării pedepsei. Primele două faze aduceau deci servicii directe și concrete securității. Securitatea obținea informații care nu erau obținute prin metode clasice de tortură. Erau arestați oameni din afara închisorii, dar și din administrație. Celelalte două faze aveau un scop diferit: anihilarea morală a deținutului și distrugerea personalității sale. Deținutul e nevoit să se dezică de toate valorile ce le avea la intrarea în pușcărie: credință, familie, soție, prieteni și în final de el însuși. Trecutul său era examinat cu atenție. În baza acestuia, deținutul trebuia să inventeze cele mai degradante povești despre familia sa. Tatăl trebuia să apară ca un escroc sau bandit, iar mama era arătată ca o prostituată. Nimeni nu scăpa, până nu era acoperit de noroi și umilit. Scopul acestei etape era de a distruge orice încercare a deținutului de a-și reconstitui personalitatea. Doar atunci când Țurcanu considera că dărâmarea personalității deținutului era definitivă, acesta era considerat demn de a intra în ODCC. Aici intervine a patra fază, poate cea mai crudă și groaznică. Ultima fază este, fără îndoială, cea mai inumană. Deținutul reeducat este forțat să conducă procesul de reeducare al celui mai bun prieten al său, schingiuindu-l cu mâinile proprii și astfel devenind el însuși un călău. Odată cu extinderea reeducării și în alte închisori, a urmat prăbușirea experimentului. Studenții reeducați, care ajunseseră deja torționari la Pitești, au fost trimiși la Canalul Dunăre-Marea Neagră, Gherla, Târgu Ocna și Ocnele Mari, pentru a impune aceleași metode crude de reeducare. Numărul morților creștea, iar familiile nu primeau niciun fel de explicație pentru dispariția celor dragi. Moartea misterioasă a doctorului Simionescu, fost membru în guvernul Goga, a fost punctul în care Ministerul de Interne a fost forțat să deschidă o anchetă. Pe motiv că securitatea îi va coopta pentru rezultatele lor, Țurcanu și echipa au început să documenteze torturile. Au creat o statistică detaliată a procedurilor utilizate. În jur de 2000 de pagini au fost scrise, descriind cu amănuntul evenimentele. Când li s-a cerut să depună o declarație că au acționat pe cont propriu, fără implicarea regimului, și-au dat seama că vor fi țapii spășitori pentru atrocitățile comise. În 1954 a avut loc un proces regizat. Țurcanu și un grup de torționari
Au fost acuzați că au impus un regim de teroare și torturi la ordinele lui Horia Sima, fără legătură cu regimul comunist. Toți acuzații și-au recunoscut vinovăția, mai puțin Țurcanu. Unii au scăpat cu muncă silnică pe viață, dar un grup mic a fost executat, inclusiv Țurcanu. A murit prin împușcare pe 17 decembrie 1954. Succesul experimentului de la Pitești s-a datorat în întregime faptului că penitenciarul se afla în pustietate, departe de orice așezare. Astfel, procesele de tortură puteau continua nestingerite. Țipetele celor torturați nu puteau fi auzite de nimeni. Ceea ce s-a întâmplat la Pitești între 1949 și 1952 reprezintă un exemplu terifiant de dezumanizare. În istoria Europei, un astfel de experiment nu a mai fost realizat cu atât succes.